Salut! Intrând pe canalul meu, știți că eu sunt Dan și astăzi vă invit să mergem într-o excursie de weekend care va cuprinde două locuri diferite din punct de vedere al activităților propuse. Prima oprire va fi în localitatea Nămăiești, aflată la 150 de km de București, 110 km de Ploiești, 180 de km de Buzău sau Craiova, 85 de km de Brașov, 60 de Pitești și Târgoviște, 90 de Râmnicu Vâlcea, 200 de Târgu Jiu. Am pus localități cu predilecție din partea sudică a țării, deoarece doritorii din zonele Sibiu, Alba Iulia, Deva, Făgăraș, Sighișoara și chiar Târgu Mureș ar putea fi interesați de varianta inversă a excursiei. Deci să pornim. Nămăiești este un sat din județul Argeș, situat la 5 km de Câmpul Lung, care găzduiește Casa Memorială George Topârceanu și o mănăstire rupestră faimoasă pentru icoana făcătoare de minuni, obiective prezentate de mine în filmul Curtea de Argeș Valea Cetățuia, urcat pe canal în 18 noiembrie 2020. Preview. Astăzi ne vom opri la Herghelia 7 Cai pentru o tură călare. Trebuie spus de la început că ora de prezentare la Herghelie este 10 dimineața, așa că luați în calcul timpul pe care îl veți petrece la volan de acasă până aici. Dacă nu vreți să vă treziți foarte dimineață, vă puteți caza la pensiunea a 4 anotimpuri în Nămăiești sau pensiunea săsească din Câmpul Lung pentru doar 105 lei pe noapte, camera dublă. Fiind necesară și o confirmare de programare din partea patronului organizator, domnul Dan, aveți afișat și numărul de telefon la care sunând veți primi mai multe amănunte. După ce ați ajuns și ați plătit suma de 200 de lei de persoană, veți merge în manej, unde vi se va face un instructaj și vi se va da un cal cu care veți face pereche pentru următoarele 5 ore. Veți călări, bineînțeles, însoțiți de angajații ai centrului, circa o oră și jumătate până la o cabană ciobănească dintr-o poieniță de pe un platou montan, unde caii vor avea parte de o odihnă bine meritată, iar voi aveți aproximativ o oră și jumătate în care veți primi o gustare constând dintr-un buls cu cârnați pentru ca mai apoi să vă bucurați de aerul curat și priveliștea oferită de munte. Preview. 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 Aici s-a făcut bulzul cu cârnații. Da? Șapte căi. Păi ia-ți aia pe tine, dacă uite, la umbră e mai clar. Uite-l pe Oreo, nu este Oreo. Asta e Oreo. Ăsta e Cupidon și asta e Corona. Mie mi-a dat Corona. Sper să nu fie coronavirus. Și e apa mea. Întoarcerea în sat se va face pe alt traseu. E bine de știut că centrul de echitație de la Nămăiești oferă pe lângă plimbări călare pe munte și tabere în care puteți fi inițiați în tainele echitației, atât voi cât și copiii voștri. Dar, după cum v-am mai spus, amănunte veți primi de la organizatori. La păscut.
haide, haide. Hai, Corona, hai. Preview. A doua oprire va fi pe Transfăgărășan. Vă întoarceți pe drumul comunal 19, iar când ați ajuns la drumul național 73, virați dreapta pe acesta. După ce treceți prin Câmpul Lung și pe lângă niște panouri publicitare care vă invită să vizitați Castrul Roman Jidova, ajungeți la un indicator care vă trimite spre stânga la Curtea de Argeș, până la care mai sunt 42 de kilometri. Intrați deci pe drumul național 73C până în Curtea de Argeș, unde virați dreapta pe drumul național 7C. După ce ați trecut de căpățânenii pământeni și căpățânenii ungureni, o să vedeți pensiunea Crăița, apoi pe partea stângă a drumului aveți cabana la Cetate și hidrocentrala Vidraru, pentru ca după curbă să trebuiască să opriți la campingul Dracula, amplasat la baza muntelui pe care a fost construită Cetatea Poenari și despre care am povestit în filmul Cetatea Poenari, Muzeul Trovanților, Peștera Liliecilor. În campingul Dracula beneficiați de cazare în căsuțe de 2 persoane cu baie proprie sau chiar cu jacuzzi, prețul ajungând până la 290 de lei pe noapte, în căsuțe de 2 persoane cu baia la comun la prețul de 70-80 de lei pe noapte sau în cortul sau rulota proprie la prețul de 25 de lei de persoană pe noapte, cu acces la toalete și dușurile cu apă caldă. Siguranța clienților campingului este asigurată de gardul electric care ține animalele sălbatice la distanță. Pentru un confort sporit, există un loc amenajat cu 3 grătare, frigider, mese și chiuvetă de spălat vase cu apă curentă, un magazin de băuturi, gustări și suveniruri și un automat de cafea. Indicat ar fi să sunați în prealabil la numărul 0740 757 400. A doua zi luați mașina și conduceți spre Sibiu, iar după 5 km vă opriți pentru câteva instantanee cu barajul și lacul Vidraru, după care continuați drumul până la lacul Bâlea, circa 60 de kilometri. Preview. Preview. Până să ajungeți la tunelul care face legătura între provinciile române Muntenia și Ardeal, vă mai opriți și la Cascada Capra pentru a o admira preț de câteva minute. Preview. Imediat după ce ați ieșit din tunel, lăsați mașina într-una din parcări și vă pregătiți de ascensiune. Treceți pe lângă stația telecabinei și cabana și lacul Bâlea și intrați pe traseul marcat cu triunghi albastru până în Șaua Capra. Veți face 45 de minute o oră. Preview. Bine atunci. Nu am nici de la Bâlea, da, suntem. Da, Și cam atât. acolo suntem.
Să vedem de unde am plecat. De aici vedem în față lacul Capra și monumentul alpiniștilor, până la care mai facem 5-10 minute. Vă întoarceți în șa și continuați pe triunghi albastru spre dreapta până pe vârful Vânătoarea lui Buteanu. Preview. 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 Când mai aveți cam 5 minute până pe vârf, este o porțiune mai dificilă pe care o analizați și dacă considerați că este prea periculoasă, renunțați și alegeți varianta spre dreapta către vârful Capra, care este doar cu 13 metri mai mic și nu prezintă niciun grad de dificultate. Preview. Preview. E mai sănătos. Da, da, da. Nu înainte. Văd că o poți să... Mai profund, mai profund. Încă n-a venit. Dar ce ai mâncat bun? Aoleu! Și la alții nu dai? Numai ție? Nu. Auzi acolo. Ați făcut destul efort. Ați coborât și mai urcat o tură. Nu cred. Nu cred. Mi-a fost destul de tot. Dar polonezii cei mai mulți au coborât cu spatele. Dacă îi coordonau. Da, n-ai grijă, te rog. Pe mine să mă vezi aici. Nu e nicio problemă, ca să stă o amintire. Ah! Ah! Înregistrarea asta. Cât o iubesc eu! Doamne, cât o iubesc pe piatra asta! Dar nu stai puțin să mă... Ah! Stai că mi s-a pus ceva la mână. Mă întorc aici cu spatele? Încă nu simt să mă întorc. Îți dai seama că stai că mă șez? Dacă nu, fața ține coborât așa mai pe fund, mai pe spate. o Pe coborât. fund cobor. Eu până aici am coborât așa. Și
până aici cobor, dar pe urmă ce fac? Te duci cu spatele și te prinzi de Ah, ok. Hai să Gata, poți să plec? Da. Numai să-i spuneți unde să pună piciorul. Aici? Că așa i-au zis și domnul ăla la toți când au coborât. El nu zicea unde să pună piciorul. Da. Simte bine în mână. Da? Pe la lasă dacă se pune. Lasă-l acolo, pe ăsta. Subțire-l aici, mână. Da, trebuie să te braci. Las că-mi dai tu poze. Ai făcut poze, nu? Sus, da, și am făcut și filmulețe. Și filmulețe. Am fost eu. Nu? Da, da. Îi spui și la Și pe Adrian că urmă m-am unde mâncat pui? și eu. Da, da. Mai pot să-l pus pe stânga. Aici e bine? Da, Dacă eu n-am poze Ok. sus, acolo cu tine. Da, da. Acolo unde-i cotul, prinde-te. Aici? Acolo, acolo. Da. Mai mergi un pic. Mai pune Mai stânga. mergi un pic. Stânga aici. Nu, uite aici. Eu sunt jos. Acum am să Acum unde pun aici? Măi, Pune piciorul. Hai un pic. închide telefonul. Nu văd. Aici? Da, da. Ține-te, uite în stânga, mâna stângă aici. Stai că n-am ajuns. Ajungi acum. Așa. Trebuie să mă las puțin pe fund. Puțin. Și acum... Prin piciorul drept. Păi stai că Păi nu pe ajung. jos ce faci? Stai că mi-a rămas fundul în gaură. Așa. Pun mâna aici. Așa, gata. Așa. Și în piciorul stâng, deci nu, uite piciorul stâng aici. Ah, ok. Da? Vai cât m-a solicitat asta. Dreptul jos și stângul aici. Deci, unde ați ajuns, vă rog frumos, pe, Într-o gaură aici. pe șaua caprei, sau cum îi spune? Șaua Aia e caprei. acolo jos. Da. Aici Chiar nu, cum am că- mâncat. A, Aia nu. e șaua. Nu, asta e șaua caprei. Nu. Acolo unde se bifurcă drumul. În total, asigurați-vă că aveți o oră și jumătate, 2 ore pentru drumul dus întors. Și mai gândiți-vă să vă rămână timp și pentru drumul spre casă. Sper că v-a plăcut excursia de sfârșit de săptămână. Data viitoare vom face o călătorie în insula Creta. Să auzim de bine!